Bună seara! Sunt Simona și bine ați venit la Idei de Decor. Este început de noiembrie, cu o vreme neașteptat de frumoasă, care îmi dăruiește la sfârșit de zi acest apus de soare minunat. Se întunecă mult mai devreme acum și cu ajutorul schimbării orei, ceea ce mă face să-mi doresc în interiorul casei să creez o atmosferă caldă și primitoare. De aceea, în partea a doua, veți vedea cum am realizat 2 suporturi de lumânări din borcane simple și vă prezint holul mic de la intrare, unde am creat un colțișor special de relaxare. În prima parte, deci imediat, intrăm în bucătărie să fac în premieră pentru mine o plăcintă cu varză, la care am adăugat față de rețeta găsită 2 ingrediente surpriză. Tai varza, tai un praz destul de mare, într-o oală încăpătoare am pus ulei și torn varza peste uleiul încins. Asezonez cu sare și piper. Torn tot prazul și pun o mână bună de chimen. Pe foi de plăcintă din comerț stropesc cu unt încălzit pentru a-l face lichid, după care îl întind ușor pe foaie. Împrăști 2 linguri de pesmet pe foaie, întind compoziția de varză și adaug bucăți de brânză de burduf. Am mai pus un strat, iar la final am mai pus o foaie de plăcintă pe care am uns-o cu unt și am tăiat-o așa crudă în bucăți. Am pus-o la cuptor la 180 de grade, cam 40 de minute. Așa arată când e gata, frumos rumenită. Și după cum mă cunoașteți, nu m-am putut abține și am luat un colțișor ca să gust. Chimenul și brânza de burduf i-a dat o savoare specială. Acestea sunt cele 2 borcane pe care vreau să le transform în suporturi de lumânări. Torn nisip în ele pentru stabilitate și ca să pot fixa mai târziu lumânarea. Cu un elastic mă ajută să fixez aranjamentul de plante. Am tăiat crenguțe de bambus uscat. Bambusul în mod normal este verde și pe perioada de iarnă, dar acest bambus eu l-am avut în vaze și în vaze se usucă. Dar frunzele rămân pe crenguțe și așa că pot să-l folosesc la decorațiuni. Mamă, dar ce vânt e afară! Tipic noiembrie. Vânt înorat și rece. Cred că mă duc la interior. E mult mai bine în casă. Am reușit să pun de jur împrejur frunzele de bambus, iar acum pun tot la fel de jur împrejur aceste rămurele de lavandă. Cu ele fixez mai bine aranjamentul, ele fiind ceva mai mici decât frunzele de bambus, și dau și o culoare
fiind verde și frunzele de bambus fiind uscate. Îmi place să creez decorațiuni naturale. E o preocupare liniștitoare, relaxantă, perfectă pentru o zi de noiembrie mai gri. Folosesc în general lucruri din casă și elemente din grădină sau în natură. Apoi, ori de câte ori le privesc, îmi dă o stare de bine. Trec la următoarea plantă, la caluna. Aceasta este o plantă tipică de toamnă. E frumoasă și un pic mi-e milă să o tai, dar totuși mă bucur că o tai, fiindcă se usucă așa foarte frumos și îți păstrează culoarea. Altfel în ghiveci, dacă moare, nu își păstrează culoarea, dar așa tăiată arată foarte frumos. Și o pun de jur împrejur, iar la final arată așa. Vreau cu sfoara asta să acopăr aici unde este elasticul, să o pun de jur împrejur. Asta mi se pare cea mai bună. Am mai venit cu încă 2 sfori, dar asta mi se pare cea mai bună. Am terminat cu sfoara. Acum nu se mai vede elasticul. Și a venit timpul să introduc în nisip o lumânare. Iar acum, haideți să vedeți unde pun eu aranjamentul. Bine ați intrat în holul meu cel mic. Este un hol foarte luminos, fiindcă am niște geamuri imense, mari, înalte și este singura încăpere în care eu am perdele. Le-am pus datorită acestor frigidere și congelatoare, fiindcă soarele bate foarte tare prin aceste ferestre. În capătul holului mi-am creat un colțișor, iar aici a găsit locul decorațiunea mea. Interesant la aceste 2 ferestre este că sunt diferite. Una este arcuită sus, iar cealaltă dreaptă. Le-am păstrat așa, eu le-am pus doar termopane. Colțișorul meu l-am realizat din 2 scaune de bar, pe care le-am mâzgălit un pic, și o masă de bistro cu un șervet de la bunica. Îmi plac mult lucrurile vechi, cu povești și amintiri. Este un loc în care îmi place să schimb des decorațiunile, nu numai în funcție de anotimp, ci pur și simplu când îmi vine o idee nouă. În perioada rece, dar nu numai, îmi place să urmăresc natura de aici, să beau o cafea sau un ceai și să privesc pur și simplu afară. Dacă e o furtună, e un spectacol dramatic. Dacă plouă, e liniștitor, iar dacă ninge, e o încântare pentru suflet. Iar dacă e soare, dispar afară. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați sau poate îmi scrieți un comentar. Mă bucur mult când citesc un feedback de la voi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până acum. Vă doresc
tot binele din lume și vă aștept pe data viitoare, tot aici, la Idei de Decor.